Se zice că de fiecare dată când ne urcăm pe șaua motocicletei, împreună cu noi urcă îngeri și diavoli. Reprezentăm acel dualism ce transformă acest mod de viață într-un șir de emoții atât de puternice încât fac inima să alerge frenetic. Diavoli care ne întorc încheietura mâinii, de multe ori exagerând atât de irațional încât adrenalina ți ajunge direct în creier, lăsându-te interminabile minute cu sufletul la gură. Și îngeri care cu aspectul și vocea celor care nu mai sunt printre noi îndeamnă la prudență. Da, este adevărat că pe motocicletă se moare. Se poate întâmpla oricăruia dintre noi. Cădem, ne lovim, ne accidentăm. Întâmplări care fac parte din experiența unică de motociclist și care se transformă în amintiri extraordinare, în momente unice care fac să iasă soarele chiar și într-o zi ploioasă și rece de noiembrie. Întrebați-ne pe fiecare dintre noi ce am devenit dacă într-o zi ar trebui să renunțăm la această pasiune. Pregătiți-vă să auziți urletul tăcerii, să vedeți în ochii noștri privirea unui marinar constrâns să stea la mal cu fața la mare sau a unui pilot rămas fără aripi care zărește în fiecare zi cerul. Cu motocicleta se moare, este adevărat, însă nu există un mod mai bun de a trăi timpul care ne este dat. Și dacă încă nu ați înțeles nimic, atunci lăsați o baltă, nu o să înțelegeți niciodată. Însă dacă într-o zi vă veți plimba cu familia în mașină și din întâmplare întâlniți un motociclist și veți vedea cum fiul dumneavoastră îl salută cu ochii luminoși și plini de entuziasm, ați renunța să-l înțelegeți și pe el? El, cu a sa inocență, vede în noi acea scânteie pe care voi nu o puteți vedea. Și dacă motociclistul îi va răspunde la salut, nu e nimic straniu. Îngerii de pe pământ se salută mereu între ei, dar cine a pierdut aripile curajului și aventurii nu-și amintește. Asta suntem noi motocicliștii, stranii și fermecătoare esențe ale vieții.